Nu uitați să dați un subscribe, un like și nu uitați să vă abonați, să scrieți în comentarii dacă vă place și ce mai vreau să stau cu costumul ăsta. Deci, uitați, nu m-am apucat părul roșcat, pălăria, ca să vedeți și bluza. Vreți? Ați văzut? Și are și... De fapt, invers spune. Uitați, așa spune. Am greșit. Da. Așa, și ca să vedeți și manția. Da. Și cum am zis, nu uitați să dați un like, subscribe și eu am fost Marinela. Aia a fost pisica mea. Încă o dată, da. Măță! Stați un minut, o strică măța aici. Uitați și ea, din episod. Uitați, ați văzut? E de părul meu. Din când e... Cred că... Acolo stai. Cuvinte. Dacă nu, îți dau bătaie. Nu te mai du la cameră. Nu. Nu. Aș... Stați, gata, au căzut. Stai și bluza. Stai ce o spun. Și pălăria. Și pălăria. Și mai ales părul. Cum arată părul? Și eu am fost Marinela încă o dată. Și ta. Da, uite și costumul. Și eu am făcut încă o dată Marinela și nu uitați să dați un like, un subscribe și să scrieți în comentarii și pa!